Și mâia mă doare cap și ochii în cap și tot mă doare. Ce să fac? Spuneți ceva pentru Natasha. I-am trimis lui Natasha. Pentru Galia ceva spune. Ele au de la mine, Raia a fost tot mă fotografiat. Transmiteți привет la Raya, la... Ia că așa, mă, râdeți o leacă. Parcă Raia aud. Raya să aude, i-am să arăt lui Raya. Tot am să vedem casa. Este casa, tot este. Copac. Frumos. Ia să văd eu.